Glumele voastre sunt de căcat. Voi n-aveți caterincă. Dacă vă dau caterinca mea, nu mai vorbiți unii cu alții 6 luni. Ce glume aveți? N-aveți o... Anul viitor, dacă mă suni, voi veni oriunde. Nu te sună nici dracu nasoalul. Cine te sune? Dracu, nu te cheamă nimeni nicăieri, exact ca și până acum o lună. Nimeni nu poate să inspire și să expire de la mâncarea de maț. Vedeți că ați luat 10 kg. N-ai cum să meditezi, că ai ciolanul în stomac. Ai mâncat șnițelul, cât masa. L-ați făcut în două, tu ai mâncat 70%. Live, non-stop să transmite ce mama dracu faceți în sărăcia aia lucie în care stați. Alea care stați în sărăcie, influencerele care mama dracu, alea care se visează, că știți că sunt unele, care au la Instagram toate, multe, milioane, personal blog. Nu, stai, stop. Sunteți niște proaste, toate. Niște proaste care vă nenorociți cu... Filmează-te pe tine în baie, arată-ne fundul alea, ce vrei tu să ne arăți și cum te-ai regăsit tu în wc-ul. Așadar, astea care vă dați challenge, faceți challenge cu hârtie igienică, nebunelor. Haide, challenge, care folosește, unde și-o bagă, unde și-o scoate. Că despre asta puteți să vorbiți. Că ne-ați zăpăcit voi, niște nimeni, sunteți nimeni. Sunteți nimeni. Toate ar trebui să facă reclamă doar la hârtie igienică. Că acum despre asta e vorba, despre hârtie igienică. Câtă ți-ai luat și reclamă la ea. Eu m-am șters, mi-am luat 4 pachete de mai multe feluri, uite, ăștia cu hârtie igienică nu s-au gândit. Și care e mai bună? Băi, deci, pentru poponețul meu, este mai bună asta, care e în 2 straturi. Și cu asta care este într-un strat, dar pe mine totuși mă irită, pentru că, nu știu ce, în perioada de stat în casă, pe mine nu mă irită la fel, pentru că mie mi-a crescut părul în fund și pentru că nu mă mai epilez, pentru că știi că nu mai pot să merg la salon și când am păr în fund, e mai bine să mă folosesc de hârtia asta igienică care are doar un strătuleț. Nu, mie nu mi este bună pentru că îmi rămân smotocei și în funduleți și în petileți. Tot timpul am observat. Ție cum ți-au rămas? Voi despre asta trebuie să vorbiți, mă, acum. Ratatelor. Voi să zice ratate, care așa vorbesc despre cremă, iaurțel, nu știu, vorbiți despre hârtie igienică acum să vedeți. Haideți, faceți-vă talentul, că tot vă dați challenge-uri pe Insta. Challenge? Ce challenge-uri, mă? Eu zic că în această perioadă, săracelor, gândiți-vă că, vedeți că cum o să treceți peste foametea care vine. Că v-ați bucura nebunilor că ne-au închis ăștia în case. Doar că voi, corporatiștilor nebuni, nu mai aveți unde să vă întoarceți la servici. S-a terminat. Ne poate băgați un videochat. Că pe perioada asta să stă pe net, ca lumea. Cum stați și voi astea care v-ați regăsit. Tăceți, dracu din gură, ipocritele dracu. Sunteți numai pe net de când a început carantina. Care enjoy the family? Păi când aveți voi, mă, timp să enjoy the family? Când? Când vă bucurați de momentele cu familie? Când vă bucurați? Că voi, de dimineață până noapte, sunteți live pe Instagram.